Prieteni, ceea ce vedeți astăzi că se întâmplă în Israel este doar începutul. Prieteni, nu uitați, poporul român a fost întotdeauna prietenul poporului evreu. Prieteni din România, imnul de stat a fost scris la Iași, 1878. Naftali Herz Imber a scris cele 8 rânduri care astăzi sunt cântate peste tot în lume cu steagul Israelului pe piept. Cu 10 ani mai târziu, Shmuel Cohen, un alt evreu care a trăit în România, a scris linia melodică pentru imnul de stat al Israelului. Prieteni, ne conectează o întreagă istorie. Frați români, nu sunteți doar un popor apărut peste noapte, sunteți un popor istoric la fel de vechi și la fel de frumos ca poporul Israel. De aceea, uniți-vă în rugăciune oriunde ați fi. Să nu uitați, prieteni, că ați fost altoiți în această rădăcină a unui măslin care nu moare niciodată.